Ca să continuăm prezentarea cuplului de aur, o să continui cu întrebări rece. Ce planuri ai cu acești descendenți în viitorul cursurilor? Da, asta e o întrebare la care chiar nu mă așteptam. În primul rând am un plan foarte, foarte bine pus la punct să lucrez pe acești porumbei. Pentru asta mi-am oprit foarte mulți produși din ei în matca mea proprie. În același timp, din fiii lor buni zburători, am făcut consanguinizare, am pus împreună și am scos IC. Vrei să introduci o altă linie în ei? Asta vreau să fac. Va fi un mod de a testa tot ce aduc în crescătorie. Pentru că ăștia sunt o familie de porumbei care de ani de zile clar vin, merg, zboară, pot câștiga, au potențial. Și tot ce cumpăr, tot ce achiziționez și eu când aduc în crescătorie, îi pun cu produsii mei. Deci e corect spus că pe viitor porumbeii produși în Villa Pasiunii vor avea Golden Couple în pedigree? Da, categoric. Aproape cred că 80% o să aibă porumbei la bază cuplu de aur. Am înțeles. Și urmează să testezi diferite linii de sânge cu ei. Păi uite, femeia care are locul 1 la Code, weekendul ăsta, este strănepoată din cuplu de aur. Mama ei este o fiică din Hagi și din Supersonic. După zboruri, eu zborând la văduvii nu pot să scot mulți pui. Scot în prima serie 2 ouă. Dacă mai am ghinionul să-mi ia uliu un pui sau să-l pierd, rămân cu un pui, știi? Pe an. Înțeles. Și după zboruri, i-am pus pe ei împreună. Mi-am scos 6 produși și i-am pe toți în matcă. Nu le-am mai dat drumul afară, nu sunt foarte mulțumit cum au ieșit și la fizic și tot așa în anul ăla. Ei, deja se văd rezultatele. Când am cumpărat originalul Diansen Husul, fiul din Siem, un alt porumbel valoros, Siem câștigase locul 1 național Agen. Când l-am cumpărat, prima dată cu ce l-am făcut? Cu incesta mea, din Hagi și Supersonic. Și a ieșit iar lângă asta care sâmbătă a câștigat cursa de Code. Foarte frumos. Poți să ne prezinți pe Gelly, te rog? Da, ea este femela din cuplu de aur. Ea este Gelly. O femelă care a stat numai închisă. Deci a fost și ea oprită tot pentru matcă, ca să vezi intuiția. Pentru mine o pasiune se dezvoltă acum, știi, la mine, pe lângă participarea la concursuri și dorința de a le câștiga, logic, să naște în mine această pasiune de a reproduce, de a crea porumbei, știi, de a scoate porumbei cât mai buni, produși cât mai buni, din care să scot maxim. Ai zice că satisfacția de un succes în a reproduce poate fi egală cu satisfacția unui loc 1? Să vezi că liniile tale dau rezultate, să vezi că... Da, e o bucurie foarte mare. Foarte mare, mai ales, de exemplu, dacă dai porumbei altor crescători. În momentul în care un crescător iasă pe poartă cu un porumbel de la tine, pleacă și el acasă cu o speranță, să facă un pas mare spre înainte, nu înapoi. Și dacă peste 2 sau 3 ani de zile te sună sau îți trimite un mesaj și spune, uite, o nepoată sau o fiică din ăla de la tine o clasat sau au făcut locul 1 pe Buzău sau locul 1 pe nu știu pe unde e, o satisfacție aparte, știi? Când începi să primești feedback-ul ăsta. Corect. Și clar atunci calitatea porumbeilor se vede. Acum, sincer îți spun, depinde și unde ajung porumbeii. Normal. Știi? Un diamant pe o mână poate fi un cărbune și pe o mână... Sunt foarte mulți. Da, e o chestie transparentă, adică se vede, mulți crescători investesc foarte mulți bani în porumbei, cumpără VIP-uri de afară și nu fac nimic. Am înțeles. Pe planul sportiv. Dar au și ei meritul lor, aduc porumbei în România. Aduc sânge bun. Da, reproduc. Ulterior, crescători modești din România, ca noi, ca alții, pot cumpăra de la ei, că poate nu-și permite omul să ajungă în Olanda la poartă la nu știu ce crescător. Corect. Au și ei rolul lor. Ea este Gelly, este reprodusă, după cum v-am spus, din originalul incest din celebrul Drogba, al familiei Aierkamp, și cu femela de la Ciobanu Bogdan, care era din porumbei Gele-Gelema, niște porumbei foarte speciali și foarte buni. Aici aș mai face o paranteză. În momentul în care aduci porumbei, nu poți să obții performanță peste noapte. Trebuie să ai răbdare, să scoți porumbei, să selectezi și să le dai porumbeilor și o distanță unde ei să simt bine și unde sunt selectați ani de zile. De exemplu, porumbeii ăștia de Gelema concurează la 1200-1300 de kilometri.
Noi îi cumpărăm de acolo și îi aducem și zburăm în România maraton la 800 de kilometri sau mai nou extremul ăsta, care n-are nicio legătură cu extremul, la 900 de kilometri. Porumbeii ăia nu o să exceleze niciodată. Știi? Eu când am adus porumbeii ăștia de Gelema de la Ciobanu, chiar l-am sunat și am spus că sunt nemulțumit. Nu vin, nu vineau târziu, nu știu ce. Și el mi-a zis, ai răbdare. Porumbeii ăștia când o să aibă distanța lor, hai să vezi că spulberă tot. Și am urmărit-o pe Supersonic, de exemplu, la Vilnius, la 800 de km. Nu știu, cred că are locul 2000. După aia, locul 800. Dacă ne-am dat tart 1240 de km, noaptea, prima. Am înțeles. Da. Adică trebuie să joci și tu, da, ce joacă străini. Noi licităm, cumpărăm de pe site-uri porumbei câștigători de curse și de 1100 de km și jucăm în România 900 de km. Da. Și după aia găsim scuze. Prima știi care, nu-i serios crescătorul, nu ne-au vândut, ne-au dat țeapă. Nu, nu are nicio legătură, trebuie să aduci porumbei și să urmărești traseul. Trebuie o analiză mai concretă. Sigur că da. Este o femeie care sper să o mai am, să mă bucur mult timp de ea în compartimentul de reproducție. Deși este din anul 2018, reproduce perfect, dă ouă foarte buni, reproduce câte 2 pui. De 3 ani de zile nici n-am mai avut curajul să schimb cuplul ăsta. Deci ei sunt singurii care primăvara sunt împreună, toamna îi dispar, să așteaptă exact așa. Un adevărat cuplu de aur. Un adevărat cuplu și parteneri, deci nici nu intenționez să-i despart pentru că, sincer, mi-este și frică. Și s-ar putea să dau rateuri, știi? Dacă o pun pe ea cu alt porumbel să nu scot nimic și la fel și masculul, îl pun cu o femeie și pierd timpul degeaba. Un cuplu care a demonstrat atât probabil că nici nu se merită să o rețetă de succes. Arată foarte bine, un penaj bun, o stare de sănătate perfectă. Putem să-l vedem și pe el? Da, imediat o duc pe ea înapoi pentru că au ouă și o să vi-l aduc pe Tom. Da. Ok, și acum e cealaltă parte a cuplului de aur, Tom. Am revenit cu Tom, un mascul excepțional, atât ca fizic, dar și ca valoare. L-ai considera poate una din cele mai bune inspirații ale tale? Da, în siguranță, da. Nu știu dacă a fost, cred că a fost un dar, așa, pentru că repet ce am spus, eu am cumpărat mai mulți porumbei de la Sorin Iftimi. Pe el l-am cumpărat datorită lui Taix-ul. Taix-ul era foarte frumos, mi-a plăcut foarte mult. Fizic. Fizic, da, era să sărea în ochi, știi? Am încercat să-l iau, mi-a cerut un preț mare pentru mine la perioada aia și am refuzat. Nu l-am luat, știi? Și la poartă, când ne-am despărțit, printre glumi, printre urări de bine și așa, zic, dă-mi un pui. El era în cuibar cu frate, nici n-aveau inele puse. Zic, dacă nu mi-l dai, dă-mi un pui din aia 2. El a început să urle, el e un tip din ăsta care urlă, glumește, știi? Am înțeles. Bun. Da. Voi, profesorii, nu plătiți, nu dați bani. Și zic, dar cât vrei pe el? 50 de euro. Păi și zic, mi-am dat 2 milioane și a început iar. Dar voi, profesori, ce curs aveți la euro? Dai 2 milioane, euro nu știu cât. Hai zic, ia banii și adă cuibarul. Și mi-a dus cuibarul, frate s-o avea pene albe. Și mi-a fost oarecum, știi, la 2 milioane să le iau și pe ăla mai frumos. Să le iau pe ăla cu pene albe. L-am luat pe el și l-am adus acasă. Și uite că Dumnezeu a rânduit să fie baza unor porumbei excepționali. Dar mai avea noroc toți așa să luăm câte un porumbel la 200 de lei. Mai rar, da, nu cred. Nici eu. Eu de atunci mă tot chinui să mai iau și cu sume mai mari și nu iau, știi? Asta a fost probabil cireașa de pe tort în cariera mea de a cumpăra porumbei. Că de acum vor urma cu siguranță și pentru mine alte achiziții, dar mult mai costisitoare. Cred că ușor o să ne îndreptăm spre o întrebare caldă care se leagă de ce am discutat până acum. Ai un porumbel de care te-ai atașat ca un membru al familiei? Și dacă da, povestește-mi despre acel porumbel. Am fost atașat și acum nu mă mai atașez de porumbei. După cum ți-am spus, am fost atașat de Supersonic. Femeia ei în tablou acolo, fiica lor. Da. Femeia care m-a ținut cu inima în gât la multe etape. O femeie a cărei nume și acum mai rostit de copiii mei prin curte. Ovni Supersonic, Ovni Supersonic. Uite, aia seamănă cu Supersonic. Aia toate emoții tuturor membrilor familiei. Da, pentru că atât bucuriile create de ea, dar în special atunci momentul ăla neplăcut, când ea nu s-a mai întors, au fost resimțit, știi? Și de mine, dar și de cei din jur.
Și chiar și acum, de exemplu, am fiicii din cuplu de aur care seamănă cu Supersonic, știi? Da. Și încă mai trăiesc așa iluzia aia că parcă vine ea. Știi? Când văd surorile ei, că ei au un fenotip aparte, o aliură, un cioc, așa, și îi văd de picușcă, știi? Și mai ales care sunt fumurii, așa, ca Supersonic, până văd eu inelul, că nu mai văd bine și văd culoarea, mă uit așa, oare nu ea? Încă o mai aștept. Și dimineața când cobor aici pe alee, prima dată mă uit pe toate sputnicile, poate apare. Cu siguranță are două șanse. Deci femeia ori este prinsă de o mână, de un braconier, că e plin. Și chiar aș vrea să fac prin interviul vostru și un apel la, nu știu, la fair play, înțelegi? Adică porumbii ăștia depun un efort fantastic și sunt așteptați de cineva acasă. Care au pus suflet în situații foarte importante și până la urmă oricum nu o să facă nimeni nimic cu porumbii ăștia prinși sau furați. Corect. Asta e clar dovedită. Știu în cazuri care din porumbei furați sau prinși nu pot face nimic mai departe pentru că trebuie să existe un echilibru de la Dumnezeu. Nu poți să te bucuri de munca celuilalt. Sau mai este o variantă ca femeia să fie noaptea lovită în ceva sau, nu știu, atacată de bufniții, de altceva. Din nou mai venit, că fac și eu că ăștia zicea, aia știa pe de rost drumul de la Birzai acasă, știi? De atâtea ori, avea 12 maratoane, niciodată nu întârzia, era, ceas, știi? Dacă tot am început să vorbim despre reguli, despre corectitudini, o să vreau să spun o întrebare rece. Ești implicat activ în schimbarea regulamentelor federale. Ce ai propus concret? Da, într-adevăr, am fost implicat chiar de la începuturile mele în columbofilii. M-am implicat foarte mult în aspectul ăsta organizatoric. Pentru că noi, columbofilii, avem așa în gena noastră a sta deoparte, a critica, a judeca, nu suntem mulțumiți și atunci nimeni nu făcea nimic și am început și eu să pun numărul la treabă, știi? Și am început cu îmbarcări, cu desigilări, după aia cu completări la regulamente, am făcut parte și din Comisia Națională Sportivă 4 ani, de ani de zile sunt președintele clubului aici la Fălticeni și muncesc chiar cu colegii mei, cu toată echipa, la îmbarcări, la desigilări. Și sunt multe chestiuni de aici, din teritoriu, probleme care țin de aspecte de regulament, de sosiri nocturne, de zone, de provincii, care ar trebui luate în considerare de federații, ca să zicem așa. Am să spun direct și întrebarea caldă, pentru că se leagă exact despre ce vorbim. Dacă ai putea schimba ceva în lumea columbofilă din România, ce ai schimba? Poți continua ideea și să-mi răspunzi. Pot continua, da. Schimbări sunt multiple în contextul ăsta columbofil în fiecare an. Majoritatea sunt proaste, știi? Dar la regulament... Să spunem că tu ai avea putere editorială, deci ai putea decide tu exact pentru toată lumea. Toți ar vota ca tine. În primul rând aș lăsa o libertate mai mare a columbofililor. Noi acum jucăm porumbeii cumva, în ghilimele, așa, într-o oarecare dictatură impusă, da? Pentru că, nu știu, poate cei de sus de acolo nu cunosc problemele reale din teritoriu. Și îți dau un exemplu. Noi jucăm în provincia Moldova, da? Da. Provincia Moldova. Primul porumbel e la Vicov și ultimul e tocmai la Vaslui. Sunt 250, dacă nu 300 de kilometri între ei. Da. Și concurează ambii porumbei pentru o categorie. Primul ajunge acasă seara la ora 7, da, e acasă, face baie, mănâncă, și ăla de la Vaslui ajunge mâine. Care-i de porumbel de maraton extrem? Nu? Păi nu-i. Și atunci noi ar trebui să ne reorganizăm. Columbofilia nu mai este ca acum 20 de ani. Ne-am dezvoltat. Numărul crescătorilor a crescut. Numărul de porumbei este foarte mare. Și atunci, uite, cum e Suceava, cu Botoșani. Băi, voi faceți o zonă, jucați pe maxim 100 de kilometri între primul și ultimul din județ. Mai faceți o zonă, Iași, Neamț, Bacău, Vaslui, o altă zonă. Corect, concurăm în cadrul provinciei Moldova și la urmă venim cu punctele și facem departajarea pe baza punctelor. Da? Corect. Dar ceea ce se întâmplă acum, să joci 3 concursuri cu o distanță între primul și ultimul de 300 de km este, eu zic, de neacceptat la un moment dat. Știi? Nu sunt șanse reale. Și de aici intervine problema care deranjează pe toată lumea cu sosirile nocturne, cu neutralizarea. După cum bine știi, la 10 seara se oprește timpul de concurs și se reia la 5 dimineața. Dar s-a demonstrat de atâția ani de zile, clar, că sunt porumbei care vin noaptea. La noi aici, în provincia Moldova, anul trecut la Birzai, cred că au intrat vreo 500 de porumbei noaptea. Îți dai seama?
Și atunci cronometrul ar trebui lăsat să meargă toată noaptea. Toată noaptea, da. Păi porumbelul ăla vine la ora 2 noaptea. La ora 2 noaptea îl pui. Nu, Nu-l pui la 5 dimineața. Da, nu e corect. Nu e corect. Păi nu poți să-i pui... Sigur că unul vine la 2 noaptea și unul vine la 5 și este egal? Da, nu. Ar trebui lăsate clasamente la nivelul cluburilor. Uite, am văzut în Olimpiadă, care până la urmă e cel mai înalt nivel, da, cea mai mare manifestare columbofilă. Vin crescătorii din străinătate cu punctaje obținute pe cluburi. Da. În Germania, în Olanda, ai, nu știu, 800 de porumbei pe club, el vine cu locul 1 din 800 de porumbei. Eu la Fălticeni aici avem 3000 de porumbei și 100 de crescători și nu pot să-mi iau la maraton punctele pe centrul meu. Pe principiu, că la noi așa e, că dacă unora le-i bine, nu trebuie să le fie bine, pentru că sunt zone în România ce-i drept. Din păcate, România e o țară cu un relief total special și este și mare, până la urmă Olanda. Olanda e cât 6 județe de la noi. Da. Ori noi în România avem atâta mari de județe, avem munții care dispart zonele și nu putem să fim egali. Noi, Moldova, avem ruta noastră de zbor, care este una foarte bună, într-adevăr. Trebuie să recunoaștem, este accesibilă, nu întâlnim munți pe traseu, nu avem foarte mari temperaturi ca să avem caniculă. Nu se compară cu ruta celor din vest, unii se duc pe Ungaria, se duc pe Germania și temperaturile și vânturile probabil sunt altele. Dar dacă unii pot, trebuie lăsat să se dezvolte. Că până la urmă cel mai bun face cinste României, nu? Cel mai bun porumbel din România se duce în Olimpiadă. Trebuie să audă și străinii din noi, da? Nu tot să rămânem să ne plafonăm și să nu ne dezvoltăm. O să continuăm cu întrebare rece. Vila Pasiunii a devenit un nume tot mai cunoscut. Ce ai vrea să transmit stilul tău de a crește porumbei? Vila Pasiunii reprezintă foarte mult pentru mine. Așa cum cred că v-am spus, este visul unui copil. De suflet. Da. Eu aș vrea să precizez că am făcut cunoștință cu porumbei când eram în clasa a 4-a și de atunci niciodată nu m-am despărțit de ei, nici o zi. Nici din cele mai serioase motive. Dacă am fost plecat la universitate sau am fost plecat din țară sau alte chestiuni, am găsit soluții, am beneficiat de ajutorul celor din jur și am continuat non-stop cu porumbei. Pentru mine, Vila Pasiunii reprezintă mult tare. Sunt două cuvinte cu greutate foarte mare. În Ghidul Columbofil, cartea aia veche, poate o știți, pe care am primit-o eu de la Savu Paul, era o vilă a lui Pierre Dordain din Franța, numai că se numea Vila Răbdării. A fost o chestie care pe mine m-a inspirat. N-am vrut să copiez să fie chiar Vila Răbdării, deși mai mult răbdare decât așa pasiune. Am auzit acum, în ultima perioadă, că ar mai fi fost în România crescători care și-ar fi pus numele ăsta crescătoriilor Vila Pasiune. Dar eu nu i-am copiat, că nici n-am știut, pentru că n-aveam site-urile lor. Deci pur și simplu a fost o chestie din moment și am numit-o Vila Pasiune. Noi care am ajuns astăzi pentru prima oară, pot să spun foarte clar că locul ăsta pur și simplu are o hemoragie de pasiune. Nu cred că este un colț ușor în curte în care să nu vezi cât suflet ți-o pus. Da, eu aș vrea să vă spun că efectiv am visat. Construcția asta, construcția concretă, de la temelii până sus, a fost visată și așezată pe foaie de multe ori de mine. Mi-am dorit să fac lucrul ăsta pentru porumbei și pentru sufletul meu. Și am zis că dacă stau în curte să beau o cafea, să mă uit cu drag la o crescătorie și să mă simt bine în mijlocul porumbeilor. Pentru că până la urmă în viață toate sunt trecătoare, știi? Timpul trece fulgerător. Și până la urmă rămânem cu amintirile cu ce putem lăsa în urmă. Și să rămână în urmă o imagine pe care, prin intermediul vostru, prin intermediul online-ului, va fi probabil și pe ani de zi o sursă de inspirație și pentru alți columbofili. Sper de la an la an să fie și rezultate valoroase și remarcabile, pentru că eu chiar mă declar un columbofil profesionist, aș putea spune, fac asta pentru rezultate. Sunt și crescători amatori care țin porumbei de dragul lor, să-i vadă cum vin acasă, să-i aștepte de la concurs. Eu nu mai fac de mult lucrul ăsta. Eu îl fac, ori îl fac, ori nu îl mai fac, știi? Dacă ar fi să nu mai fac lucrul ăsta, mi-aș opri 10 porumbei sau 8 și mă uit așa din când în când la ei, le arunc o mână de mâncare, ca pe vremuri când era sportul ăla
al muncitorilor. Următoarea întrebare caldă. Ai vreun ritual înainte de lansări? Sau ceva superstiții? Uneori am unele emoții când prind porumbeii și îmbarc, da, ca să merg la îmbarcare. Pe unii dintre ei îi prind așa ca și cum i-aș prinde pentru ultima oară, știi? Am înțeles. După aia încerc să evit să transmit sentimentul ăsta porumbeilor de top, care mă interesează. Consideri că te simt? Cred că da. Și atunci când îi prind pe favoriți, îmi schimbă pe loc atitudinea, știi? Să-i îmbărbătezi. Da, îl prind, vedem mai târziu. Nu îl îmbrățișez, îl cuprind așa, eventual și sărut, știi, și îi urez bun drum. Chiar, asta este, pleacă la o cursă grea, nu se știe. Corect. Fiecare cursă e ca ultima, nu se știe dacă îl mai vezi acasă, știi? Ceva superstiții? Nu faci ceva în ziua aia sau faci ceva în ziua aia? De exemplu, nu le pun grit. Eu de vreo 2-3 zile înainte nu le pun grit porumbeilor, nu le pun baie porumbeilor, nu-i duc la antrenamente în ultimele 2 zile ca să evit eventuale accidentări sau neplăceri de astea. Dar cu gritul și cu baia e ca o motivație când vin înapoi să trezesc ca o grit și baie sau de ce? Uneori, dar E de un ritual al tău, nu? mă gândesc așa, știi, eu tot timpul compar sportul ăsta columbofil și cu sportul nostru al oamenilor, știi? Și mă gândesc că de multe ori după o baie așa nu prea să mai arde, te moleșești, nu mai ai... Și atunci vreau să fie baia când se întorc ei, să fie plăcerea lor a treia zi, să se scalde. O recompensă. Așa, da. Ok, o să revenim cu o întrebare rece. Ai început deja să ne povestești un picuț. Care a fost primul tău contact serios cu porumbei voiajori și ce ți-a rămas în minte din acea perioadă? Mă refer când ai spus că ai început de mic copil, dar mă refer în momentul când ai trecut la profesioniști. Care a fost momentul când te-ai considerat, ok, gata, sunt profesionist din momentul ăsta? Așa cum ți-am spus, am trecut prin toate etapele ca și columbofil. Da. Aici, la nivelul orașului Fălticeni, era o columbofilie banală, aș putea spune. Pe vremea când eram eu elev, oamenii discutau aici despre porumbei prinși, despre cu totul alte chestiuni, nici de cum despre sport columbofil. Contactul mai serios l-am avut în Iași, când am vizitat crescătorii despre care ți-am pomenit și de la care am avut foarte multe de învățat, atât pe plan columbofil, cât și pe latura umană, calitativ umană. Adică erau oameni foarte serioși, erau oameni din generația aia care acum încep să nu mai fie, da? Oameni la care da era da, nu, oameni care aveau un cuvânt de spus, adevărați profesioniști și pasionați de porumbei. Ai numit-o aia o eră de aur a... Pentru mine cam ăla a fost episodul în care am gustat columbofilia plăcută, chiar dacă atunci nu zburam și nu aveam rezultate. Știi? Poate mai bine spus ca și calitativ uman atunci. Acum poate avem mai multe rezultate, nu așa de mult uman? Acum, odată cu apariția rezultatelor, apar și foarte multe neplăceri și divergențe, înțelegi? Pentru că atunci când nu deranjezi pe nimeni, ești prieten cu toți. Toată lumea te laudă, știi? Când te întâlnești 10 și toți sunt slabi și nu au rezultate, toți sunt egali, știi? Odată cu apariția rezultatelor încep să mai apară și alte lucruri, știi? Și ce-i drept, sportul columbofil contemporan acum a ajuns la un alt nivel. Deci este o competiție foarte, foarte serioasă, se mizează foarte mult pe câștigarea concursurilor, pe trofee, vrem sau nu vrem, a apărut și o piață, o nișă unde porumbei au preț. Crescătorii care bifează într-un an rezultate, imediat iarna, următorul an, pot beneficia din niște vânzări, din niște licitații, ceea ce este și normal până la urmă, pentru că și noi mergem în vest și cumpărăm porumbei și munca cere să fie plătită și asta e valabil în orice domeniu și la câini. Când ești campion național cu un câine, alt preț are cățelul. Cu rezultatele vin și banii. Sigur că da, este și normal să fie așa, munca trebuie plătită și acum într-adevăr este la un alt nivel. Este sport columbofil. Cred că atunci când am făcut o cunoștință, cu 20 de ani, era pasiune. Oamenii se întâlneau, oamenii erau prieteni între ei, cred că se bucurau unul pentru rezultatele celuilalt. Eu i-am văzut cum trăiau și cum îmi povesteau ei, știi, dar făceau o columbofilie
Da, la alt odată nivel, cu știi? creșterea fenomenului, cred că și pasiunea s-a mai diluat un pic. Sigur s-a că introdus da. partea financiară și Partea financiară, partea sportivă foarte da, mult. competitiv. Vezi că toate evenimentele te pun în valoare numai dacă ai ceva de arătat. Știi? Corect. Acum trebuie să ai ceva dispus și de arătat. O altă întrebare caldă. Cum ai descrie stilul tău de viață în 3 cuvinte? Stilul meu de viață este stilul unui om care a ales să facă asta, care a avut și alte oferte, care a avut alte oportunități. Deci ai spune că primul cuvânt am putea spune pasiune? Da, sunt aici pentru pasiune. Okay. M-am întors în România, am avut o perioadă când am fost plecat și m-am întors în România pentru porumbei. Okay. Nu știu dacă a fost bine sau rău. Poate atunci mi s-a părut că fac o alegere bună. Acum, după ani de zile, când văd ce se întâmplă în România noastră, mă gândesc că era mai bine să fi stat acolo, poate și pentru copii, să fi avut un alt viitor, alte oportunități. Dar, așa cum ți-am spus, stilul meu de viață este stilul unui om care a ales pasiunea și ok, deci dacă ar fi 3 cuvinte, am spune pasiune, încă 2 cuvinte care ar descrie stilul? Cred că dedicare, pentru că mă dedic foarte mult și pentru cei din jur. Deci ce fac eu în columbofilie nu fac doar pentru mine, pentru că mă zbat pentru îmbarcări bune, pentru concursuri, și pentru cei din jur. Și al treilea cuvânt, nu știu, poate cei care vor viziona materialul o să-ți transmit ei. Da, ați putea pune voi în comentarii care ar fi al treilea cuvânt care ar putea să-i descrie stilul de viață. Cred că mi-aș dori și performanță, într-adevăr, știi? Adică cred că deja ești acolo. Suntem undeva unde am și de performanță de jur împrejur la mine. Da, pentru mine este foarte important și constanța, și continuitatea rezultatelor, știi? Mi-am dorit întotdeauna, revin din nou la Nea Mihai Cupa, îmi spunea tot timpul să fii acolo. Da? Chiar dacă nu ești locul 1, 2 sau 3, să fii locul 9, să fii locul 4, să repeți, să fii constant, știi? Cât timp aloci zilnic pentru crescătoria, pentru îngrijirea porumbeilor, ca și întrebare rece? Mai sunt un tip foarte ocupat, dar avantajul meu este că lucrând în învățământ, cam de pe 15 iunie iau vacanță. Okay. Și atunci profit de timpul ăsta, cumva să zic așa, liber și îl dedic în mare parte porumbeilor, pentru că într-adevăr mănâncă timp porumbeii. Ceea ce fac eu necesită sacrificii foarte mari, adică dimineața la ora 5 sunt drept cu porumbeii pentru antrenamentele din jurul crescătoriei. Urmează pe timpul zilei zburătorii liniștiți, sunt lăsați, dar îmi umplu timpul cu celelalte, cu reproducția, cu puii, cu curățenia, cu celelalte aspecte. După care, după amiaza, din nou mă ocup de zburători, ori antrenamente în jurul crescătoriei, ori antrenamente personale cu mașina. Mă duc, așa cum vă spuneam, la 70-80 de kilometri de crescătorie și mai pierd acolo 4-5 ore. Deci un drum dus și întors pe străzile din România, mănâncă 4-5 ore la un antrenament de ăsta și vin de acolo frânt, adică nu mai ajung la 10 noapte acasă, știi? Cam ăsta este programul meu. Și în rest, da, mă bucur că pot să-l fac, sănătos. Ca și o întrebare caldă, ți s-a întâmplat vreodată ca un apropiat, poate din familie, poate din prieteni, să nu-ți înțeleagă fenomenul? De când atâta timp, atâta pasiune pentru... Mi s-a întâmplat de foarte multe ori și de cele mai multe ori, atât apropiații cât și străinii nu înțeleg pasiunea asta. Eu m-am izbit de întrebarea imediat care urmează cât câștigi sau ce-ți aduc porumbeii, încă de când eram elev și căram porumbeii cu trenul. Prima întrebare era unde îi duc, știi, dacă îi vând, nu îi duc la concurs și mă întreba imediat, dar îți dă ceva? Ce câștigi? Îți dă ceva? Și trebuia să-i spui, nu-ți dă nimic, dar ne place nouă, să ne duce. E foarte greu să înțelegi pasiunea pentru ceva care nu înțelege fenomenul. Pierdeți timpul și bani, știi, și erau ăștia în vârstă, mi spuneau porumbeii, penile sau uluiului, nu, carnea uluiului, penile a vântului și găinața omului, știi, că rămâne pe casă. Știi, descurajau, știi. Erau și timpuri grele, nu erau bani, nu erau posibilități de deplasare. Acum lucrurile s-au mai aranjat și încerc să fac lucrul ăsta. Ok, o să-ți spun și o întrebare de aici care din nou putem continua. Dacă lucrurile tot s-au mai schimbat sau mai... Ce sfaturi le-ai dat celor care vor să înceapă în domeniul ăsta? Păi,
le-aș da, cred că mai multe, dar unul cel mai important sfat Hai să pe care spunem l-aș 2-3. da începătorilor este să-și aleagă niște crescătorii și niște crescători, așa cum spuneam, cu rezultate constante. Să le folosească ca și mentor Să le folosească, dacă au ocazia să le folosească ca mentor, da. Dacă ar întâlni oameni cum am întâlnit eu, Da. cu răbdare, să aibă timp, dar cred că e mai rar în ziua de astăzi să mai aibă cineva timp să-ți fie mentor, dar măcar să furi ceva, știi, de la el. Până la urmă, columbofilia o furi, mai stai de vorbă. Mulți crescători nu prea vor să fie mentori. Normal, pentru că am muncit pentru... În momentul în care îl crești pe altul, la un moment dat el din prieten și din automatic ucenic îți ajungi competitor, adversar și chiar și el e ambițios, el vrea să te bată pe tine. Pentru că știi cum e, elevul vrea să-și bată profesorul. Și le-aș da sfatul ăsta, să-și găsească, să studieze, să găsească niște crescători, în primul rând serioși. Am spus eu că unul din aspectele cele mai importante este și crescătorul, să-l studieze, să vadă ce face. Crescători cu rezultate notabile în fiecare an. Da. Și de acolo să cumpere porumbei. Și dacă se poate și își permit, direct din valorile crescătorii de acolo. Am înțeles. Pentru că porumbei au diferite prețuri. Campionii sunt foarte scumpi, urmează nepoți, urmează strănepoțe. Acum fiecare după cum își permite. Dar recomand să cumpere, dacă își permit, cât mai aproape de valoare, de nucleul crescătoriei de la crescătorii de acolo. Al doilea sfat este să-și stabilească clar ce vor să zboare. Majoritatea aduc porumbei și vor să zboare de la prima etapă la ultima, să facă normi cu aceiași porumbei, știi, aduc la maraton, îi zboară la 200, îi zboară și la Varșovia. Vine porumbei, îți dai seama, îți dați peste cap. Trebuie să te gândești din prima, vreau zbor maraton. Și atunci mă interesează numai și maratonul pe lucrul ăsta. Și să ai răbdare. Am înțeles. Răbdarea este un avantaj pentru cei care o au. Eu nu o am. Din cauza asta nu am niște porumbei în cușcă pentru că n-am avut răbdare să scot pui. Știi, am adus, am scos, i-am dat repede, după aia îmi părea rău, începeau fiii din ei să zboare bine, eu nu mai aveam. Trebuie să ai un pic de răbdare și cu porumbei de un an de zile, să maturizezi, să le dai șansa să se împlinească, să-ți arate ei ce vor. De fapt, nu de la un an de zile, să ai răbdare și toamna, că mai nou, vezi că noi în Suceava aici zburăm fond pui și maraton pui. Asta este o nebunie. Deci asta este un așa nu pentru începători, da? Trimiți puii la 3 zboruri de 600 de kilometri toamna și mai vrei după aia să mai facă performanță? Nu mai faci, e mort, e copt, ăla nu mai zboară niciodată.